Trec în Zanzibar. Astăzi, 28 iunie, ne-am trezit la ora 4 să strângem cortul, casa noastră de 60 de zile, și am lăsat mașina în parcare, am luat un tuk-tuk, ne-a dus cu feribotul mic, am trecut în Dar es Salaam. Din Dar es Salaam am luat feribotul care merge înspre Zanzibar. Este un feribot de lux, zboară pe valuri și călătoria va fi de în jur de 2 ore. Biletul pentru noi străinii a costat $40 de persoană. Ce insula Zanzibar, ce secrete are, vom încerca să le descoperim pe toate. După 2 ore cu feribotul am ajuns în Zanzibar, mai precis în Stone Town, capitala insulei Zanzibar. Am fost advertizați că este o cultură diversificată și arhitectură deosebită, care o să o explorăm la maxim. Vom sta aproape o săptămână și vom străbate insula, care este 90 de km lungime și 30 de km lățime, și vom vedea ce are în sac pentru noi să descoperim. Vă vom ține la curent.